Exemplarul din fața noastră, un porumbel deosebit, foarte frumos, bătăios spre acum stăpână său, care este domnul Tănase Mădălin din Prahova, binecunoscut tuturor columofilor prahoveni și nu numai. Drept ambiția MMA este crescătorul care anul trecut, la ediția 2017 a columodromului Golden Race, de aici din Urlați, a obținut locul 1 în marea finală. Acest porumbel are seria RO 130-414 din 2018 și în marea finală de la Tarna Mare, 415 km, a obținut locul 21. Etapele sale de parcurs ar fi următoarele: locul 47 la primul concurs, locul 9 la al doilea concurs, 46 la etapa numărul 3, 22 la etapa numărul 4, și la semifinală locul 45. O să dăm acum și câteva detalii despre originea acestui frumos porumbel. Tatăl său se trage din Olimpicul domnului Constantin Mihai din București, are seria 17444 din 2016. Bunicul din partea tatălui este un olimpic la categoria A în 2016, locul 3 european. Are seria 12799 din 2013. Bunica din partea tatălui, Miss Os, locul 3 la Cupa Europei în 2015, are seria 70-970 din 2011. Acum trecem pe partea mamei. Mama acestui porumbel, cel mai probabil mascul, este o femeie din crescătoria multiplor campioni în bucureșteni, Cocoș, Petrică Cocoș plus Robert Mușat, are seria 299-691. Iar bunica din partea mamei, o femeie originală, Petre, cel mai probabil origine de Erich Limburg, niște porumbei de mare calitate, probabil unul dintre cei mai valoroși porumbei de Erich Limburg, care au intrat în România în ultimele decenii, se regăsesc în crescătoria domnului Petre din Borintin, județul Giurgiu. Un mascul puternic, un mascul ambițios, care de asemenea se prezintă excelent din punct de vedere fizic și pe care îl recomandăm cu mare încredere.